Bună dimineața, uitați, deja am început cu gresiunea. Am pus pe jos. Astăzi îi terminăm toate 5. Vlad din partea asta am făcut la fel cum face el. Eu am luat-o din fund, am măsurat. El a luat-o de aici și s-a dus încolo și mai rămâne 2 de pus acolo. 2 gățele. Acum el lucrează într-un stil, eu într-altul. El o terminat, s-o mutat la alta, eu acum mai pun 2 bucăți și mă mut și eu la alta baie. Uitați cum mai am aici. Am aici 2 bucăți și am terminat și eu. Uitați, am încheiat baia. Vedeți cum vine top până acolo. Mai rămâne, dacă avem timp astăzi, putem să mai întărești un pic, prin după amiază punem și alea de dedesubt, completările. Vlad, de din partea asta întâi. Uite-l cum stă ca barza în drumcior acolo, ca să mai facă 2 bucățele. Cum eu încep alta, aici, izolată este tot, mă trebuie să încep eu.